Piața produselor agricole, în special a cerealelor, se confruntă cu provocări fără precedent în urma războiului declanșat de Rusia. În Polonia, Bulgaria și România, fermierii au ieșit în stradă pentru a protesta, ei acuzând neregulile care perturbă piața. Dumpingul creat prin lipsa de supraveghere a coridorului de export către state terțe, blocarea transporturilor de marfă și scumpirile cauzate de lanțul inflaționist. De anul trecut se importă foarte multă marfă din Ucraina, mă refer la cereale, floarea soarelui, rapiță. Noi am produs cu costuri foarte mari pentru că anul trecut a fost îngrășămintele foarte scumpe și am ajuns să nu mai putem să vindem marfa noastră pentru că are un preț foarte, foarte mic. Aici am discutat cu domnul prim-ministru aspectele legate de modul în care exportul de cereale și alte produse din Ucraina au afectat atât producătorii agricoli din România, cât și din Polonia. Politica agricolă comună impune standarde tot mai ambițioase, menite să protejeze solul și resursele, îngrășămintele și pesticidele chimice trebuie reduse. Este necesară rotația culturilor și, pentru a combate deșertificarea, suprafața de pârloagă trebuie crescută. Provocările fără precedent create de conjunctura internațională riscă să pună în pericol țintele ambițioase ale politicii agricole comune. Să discutăm cu Comisia Europeană care vor trebui să fie mecanismele de a instrumentaliza trasabilitatea exporturilor din Ucraina și, desigur, destinația finală, astfel încât să evităm această speculă prin care prețurile de dumping au afectat fermierii din țara noastră. Chiar și după proteste, ministrul Petre Daia se limitează la a spune că România va primi mai mulți bani. A primit și de la Uniunea Europeană și de la Banca Mondială. Însă fermierii cer nu doar bani, ci rezolvarea problemelor de fond și de infrastructură. Nu există o putere de negociere la nivelul Uniunii Europene în care să ni se apere interesele, iar e important de notat faptul că interesele fermierului nu sunt numai ale lor, ci sunt interesele poporului român, de fapt. În Polonia, ministrul Agriculturii și-a prezentat demisia pe 5 aprilie, date fiind problemele semnalate de fermieri. Succesorul său a anunțat imediat măsuri drastice, interzicând importurile de cereale din Ucraina, cu excepția celor din coridorul de solidaritate. Recent, șefa Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, a anunțat alocări suplimentare discutate în cadrul Consiliului European din martie. As a first step, we have mobilized over 56 million euros from the Emergency Agricultural Reserve. But this is not enough. This was very clear tonight. Therefore, I'm grateful to Romania that did a motion and that suggested that we will look into increasing this amount for the farmers in the frontline states. Lipsa de reacție a decidenților români a fost taxată de fostul comisar român pentru agricultură, Dacian Cioloș, care le-a cerut copremierilor Ciucă și Ciolacu să nu joace viitorul agriculturii românești, credibilitatea și prestigiul României în Uniunea Europeană pe mâna unui ministru pe care l-a numit, cităm, incompetent. Recent, PSD a cerut public ca România să blocheze importul cerealelor ucrainene pe model polonez, însă nu a cerut demisia propriului ministru al agriculturii pe același model. În lipsa unor măsuri concrete care să fie comunicate în mod clar populației, scepticismul riscă să capete amploare. Ce mesaj ai pentru guvernanți? Niciun mesaj, niciodată nu le-au păsat și nici o să le pese. E cel mai bine, noi dăm de mâncare țării, iar ei doar să fure, atât.